Bună dragilor și bine ați venit la previziunile pentru săptămâna 1-7 iunie. Păi intrăm în lună de turn, da? Lună de turn, suntem în roata norocului, ce să zic, e o lună în care dacă drumul nostru era pavat cu tot felul de blocaje sau destinul nostru era într-o anumită direcție și până acum ne-am împotrivit ca anumite atașamente posesive din noi, ne-au ținut acolo în loc, da? Poate luna mai a fost cu blocaje, în iunie apar de blocări, dragilor, dar nu cu voia noastră, da? Nu cu voia noastră, suntem duși acolo unde trebuie să fim. Bineînțeles că luna iunie în general, să știți că poate să vină cu tot felul de decizii ciudate la nivel mondial, da? Se pot întâmpla tot felul de evenimente, de la climă până la lideri suspuși, da? Adică e o explozie așa de emoții, să sperăm că doar la figurat, nu și la propriu, pentru că e o lună în care multe capete vor cădea și poate să fie și o lună iunie în care putem să asistăm la tot felul de restructurări, nu știu, căderi de sisteme, da? Acum și internetul ăsta e cum e. Da, ce să facem acum? E posibil și pe aici să mai asistăm pe la tot felul de lucruri, descoperiri șocante, da? Invenții care schimbă lumea. Însă, repet, este o lună iunie care, părerea mea, că răstoarnă așa totul cu susul în jos și, repet, roata destinului vrea să meargă mai departe. Da? Dacă a mers mai lent așa în energia diavolului în luna mai, acum nu mai e mult dinamism, acum peste noapte se schimbă totul. Turnul, din punctul meu de vedere, este fix energia lui Uranus, da? Lovește când te aștepți mai puțin și dărâmă tot. E ceva o combinație Uranus-Pluto, dacă e să mă întrebați pe mine, părerea mea personală, da? Cam energia asta o are turnul, că vine și rade totul și da, poate să fie și o lună iunie în care, nu știu, ne dăm demisia, avansăm, plecăm, ne mutăm, relații care se rup, nu știu, relații și așa, și de dragoste și de prietenie și la muncă și alianțe de la nivel mondial, să știți, se pot rupe, da, se pot întâmpla tot felul de evenimente, repet, care nu prea țin de noi. E o lună în care, repet, tot ce am vrut noi să ținem pe loc sau tot ce a fost blocat în luna mai, acum se deblochează, dar într-o direcție la care nu am sperat. Da? La care nu am sperat și săptămâna aceasta să știți că începe să se simtă, uite, luni, 1 iunie se simte luna plină, știți cum, extrem de puternic. Da? Dacă luna plină a fost în conjuncție cu steaua fixă Antares, luna se întâlnește cu Lilith, adică, nu știu, e așa din lac în puț. Acum, nu înseamnă că e un capăt de lume, uite, e o săptămână bună prin puterea cuvintelor, putem vindeca, putem repara, da? Ne putem da seama unde anume am greșit, unde anume am văzut lucrurile mai puțin plăcut și săptămâna aceasta vine cu intrarea lui Mercur în semnul Racului, chiar pe 1 iunie și stă acolo toată luna, va începe și mersul aparent retrograd undeva pe 28-29 iunie. Am vorbit deja în previziunile de horoscop pentru luna iunie, pentru fiecare zodie. Dacă nu le-ați văzut, vă invit cu drag să o faceți, că e o lună iunie foarte intensă pentru fiecare zodie, dar se întâmplă lucruri cu sau fără voia noastră. Revenind puțin la săptămâna aceasta, să știți că Mercur acolo în Rac ne ajută să comunicăm cu mai multă emoție, ne ajută să fim mai empatici, ne determină să ne concentrăm mai mult pe familie, pe casă, o să depănăm amintiri că ce frumos era odată, ce bine era odată. Da, era frumos, era bine, doar că trebuie să extragem de acolo ce ne este de folos și să ne concentrăm pe momentul prezent. Da? E foarte important să facem trecerea în această săptămână și în această lună în general între trecut și prezent, da? Adică să înțelegem că sunt două lucruri total separate, două etape total separate, da? Nu suntem roboți, numai roboții ăștia AI-ul nu fac diferența între trecut, prezent și viitor, da? Dar e mai complicat cu timpul. De asta de multe ori atribuiam eu partea aceasta, mă rog, că și cu zona ezoterică, că nici acolo nu există timp și spațiu, da? Mă rog, seamănă, dar nu răsare, da? Aici e vorba de altceva mai dur. Dar revenind, eu cred că e o săptămână în care mai putem să asistăm pe la tot felul de mici mari cu tensiuni, să știți, pe la nivel mare, adică lideri care, nu știu, iau o decizie, nu convine. Probleme în companii, în companii foarte mari, da, pot fi și astfel de lucruri. E o săptămână în care, uite, suntem foarte inspirați, găsim soluții, dar e important, da? Să avem și răbdare și discernământ, pentru că pot apărea și iluziile în egală măsură, adică nu trebuie să ne aruncăm cu capul înainte, dar, repet, poate să fie și o săptămână în care asistăm la o veste destul de ciudată legată de un șef, un lider, o responsabilitate, cineva suspus.
Tot săptămâna aceasta, cu Mercur acolo care face și el aspecte bune pe la noduri, ne ajută. Asta înseamnă că pot apărea persoane, pot apărea mesaje la momentul potrivit, doar că nu trebuie să ne entuziasmăm prea tare. Da? Mai ales dacă apare cineva salvator de prin trecut, mare atenție că trecutul-i trecut, prezentul-i prezent. Da? Dacă în trecut omul ăla era un erou, posibil ca acum să fie în partea cealaltă, da? Să fie cel care pune piedici, nu cel care ajută. Bun, ce mai vreau să discut este faptul că săptămâna aceasta mai are și un aer așa de revoltă pentru toată lumea, da, un aer de revoltă, dar până la urmă poate să fie și o săptămână cu minuni, cu iertări. Însă, repet, sper că această săptămână să vină doar cu tot felul de decizii așa ciudate în general în lume și nu neapărat cu evenimente, pentru că la ceea ce îi pe cer predispune foarte mult spre empatie, da? Nu știu, s-a întâmplat ceva, pac, s-a dărâmat un turn, da, și imediat noi sărim acolo și suntem și da, trebuie să ne informăm, da? Că Mercur după aia face quadratura și cu Saturn și ăsta îl ia mai tare, da? Adică nu-i despre, e despre a asculta mesajele din jurul nostru, este despre a vedea oportunitățile, doar că trebuie să și verificăm, da? Și să filtrăm foarte bine dacă ceea ce ni se spune e real, da? Nu știu, îți spune AI-ul, da, să faci nu știu ce și tu chiar pui în practică, dar stai puțin, informează-te că poate e o politică în spate, poate AI-ul ăla e în trecut, da? Nu e în prezent, nu e actualizat cu politicile companiei, să zic, respective, da? Acum, râdem glumind, dar asta e lumea prin care trăim și că ne place, că nu ne place, eu tot mențin părerea că în timp va fi foarte divizată societatea. Dar asta, mă rog, cu altă poveste, o să discutăm. Eu am spus lucrurile astea acum foarte mulți ani și care mă urmăriți de mult timp ați prins, dar, mă rog, poate mai reluăm discuția. Da, poate mai reluăm discuția, poate încerc mai închis. Revenind la săptămâna aceasta, deci e o săptămână și cu sincronicități și e o săptămână în care să știți că destinul vorbește, da? Divinitatea vorbește pentru fiecare. Hai să vedem și o carte oracol așa. Bani, probleme cu banii sau suport financiar și avem a vedea lucrurile clar, a vedea adevărul din minciuni, a fi sincer cu tine. Uite, e o săptămână în care ni se arată ceva. Doar că avem și furie, cineva care e pus sub presiune, cineva care explodează. Da, se mai pot lua, să știți, decizii general prin lume. Vă reamintesc că în iunie intră și Chiron, asteroidul celebru, să zic așa, că nu i-a vindecărit din punctul meu de vedere, că nu se vindecă niciodată ce are Chiron acolo. Intră Chiron în bani, da? În zodia banilor și în zodia resurselor și e și Marte pe acolo, în fine. Da? O să vedem, da? O să fie bine, da? O să fie bine, poate cu Mercur acolo mai începem să mai învățăm și noi ceva de prin trecut, ne mai aducem aminte ce făceam acum ceva timp și putem să punem în practică, dar în fine, hai să mai luăm și un mesaj din acest oracol și apoi vă invit să vedeți pentru fiecare zodie în parte pe site sau pe aplicație, vă aștept cu mare drag acolo. Și avem așa gongul, un eveniment interesant și o ceașcă, ceva, nu știu, nu ești satisfăcut cu viața ta. Un eveniment important care apare săptămâna aceasta. Da? Și avem o persoană cu două fețe. Da. Dragilor, cam atât. Eu vă invit să vedeți ce se întâmplă pentru fiecare zodie pe site-ul meu și pe aplicație. Aveți acces la previziunile zilnice pe zodii gratuit, da? Vă aștept cu drag și în comunitatea de pe site și de pe aplicație. Așa cum vedeți, am început și eu să vorbesc mai liber și o să zic multe de acum, dar doar prin comunitate, că sunt ok unde stau, dar nu vreau să am probleme. Ideea este că intrăm în luna, deci până acum a fost ce a fost, dar în luna iunie sunt lucruri care nu mai pot fi evitate și sincer, ce mi se pare mie cel mai puternic din luna iunie este finalul lunii, da? Nu că intră Mercur, Mers aparent retrograd, bine și asta, că e important, doar că de data asta e mult mai intens, da? La sfârșit de iunie Marte intră și el în Gemeni, unde este Uranus și acea întâlnire dintre cei doi, chiar dacă e la grad exact în iulie, o să se simtă.
Da? Și mai ales că, nu știu, guvernatorul zodiei Gemeni e domnul Mercur, care e mers aparent retrograd și în Rac, unde nu se simte bine absolut deloc. Părerea mea e că pot fi niște evenimente care țin fie de noi ca și omenire, fie nu țin de noi ca și omenire, doar că cumva nu mai țin de noi. Da? Acum, serios vorbind, este o lună iunie în care e nevoie să învățăm să ne adaptăm. Da? Să ne adaptăm, pentru că altă soluție nu prea există. Până la urmă, repet, eu cred că trăim într-o lume foarte faină, având în vedere că avem posibilitatea să ne reinventăm mereu, avem posibilitatea să facem ceea ce ne place, avem posibilitatea să călătorim, avem posibilitatea să fim cine vrem noi să fim. Da? Adică eu cred că totuși partea asta este extrem de benefică, asta a lipsit, doar că trebuie să o folosim și noi într-un mod constructiv și să vedem și partea bună a lucrurilor. Da? Partea rea, v-am zis-o, există, o vedeți și voi, nu avem ce să facem, da? De unii singuri nu, uniți, da, separat e mai complicat. Dar, repet, este o perioadă bună din acest punct de vedere, că putem să schimbăm lucruri, da? Putem să experimentăm, putem să fim liberi, da? Dintr-un anumit punct de vedere. Da? Dintr-un anumit punct de vedere e acea libertate care altădată ne-a lipsit. Cam atât, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă aștept pe aplicație și pe site să vedeți ce se întâmplă pentru zodia voastră săptămâna aceasta, că e o săptămână cu multe evenimente. De fapt, nu sunt chiar multe, dar câte sunt intense. Da? Sunt intense, e o săptămână în care se discută, să știți, despre lucruri mari așa în viața fiecăruia și mari în general în lume, da? În lume. Bun, cam atât în mare parte. Vă aștept cu drag pe site și pe aplicație. Vă iubesc, vă îmbrățișez. Acolo găsiți zodiile voastre gratuit și să ne revedem cu bine și data viitoare.